când spui femeia, ai spus mama și ai spus soția, fiica, sora și ai spus ființa cea mai scumpă și cea mai dragă tuturora. Și ai spus iubirea și căldura și frumusețea, fără care ar fi un pustiu și ar fi o durere și ar fi o tristețe tot sub soare. Ce gol și ce singurătate era în cele 6 zile, când nu era în rai femeia pe toate luminându-ile, iar când a fost făcută dulce, ca dintr-un vis și dintr-o rană, ce minunată întregire i-a dat ființa diafană. E adevărat că prin femeie a mai venit și întristarea, dar fără ea n-ar fi viața și n-ar fi binecuvântarea, n-ar fi cântarea, nici sărutul, nici dor sau lacrimă sub stele. Și ce-ar fi lumea fără acestea? Și ce-ar fi viața fără ele? Să-l binecuvintez pe Domnul și mulțumește-i că a făcut-o, iar fața mamei și a soției, adio dulce și sărut-o. Pe fruntea sorei și a fetiței, fă semnul binecuvântării, cu mângâierea cea mai sfântă a bucuriei și a cântării. Nu o întristați, ci mângâiați-o și ajutați-o cu iubire să-și ducă sarcina și crucea frumos și ea spre mântuire. Căci când ea plânge, toate sunt chinuite și întristate, iar când zâmbește ea, ce cântec și ce lumină vine în toate! Fii binecuvântată, dulce și scumpă, mamă și soție și soră și fetiță mică, fiți fericite pe vecie! Cu lacrimi sărutăm obrajii și ochii voștri în sărbătoare și întreaga dragoste ne-o punem pe al vostru suflet ca o floare.